Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Să vedem în viața privată, pe dragoste, carieră, bani, dar și surpriza pentru tine, din momentul în care vezi această citire. Hai să vedem. Wow! Ești într-o perioadă în care vrei să te odihnești. Sau cel puțin așa ți-ar recomanda cărțile. E nevoie de odihnă aici. De asemenea, văd faptul că cineva a obosit într-o situație. Văd o închidere, o demisie. Cineva care se gândește serios să ia o pauză aici. Dar văd clar un sfârșit. Să vedem. Ok, pentru unii dintre voi văd aici mai multe opțiuni pe care le aveți în dragoste. Sau nu știi dacă să continui în această relație sau să pleci. Nu știi dacă să încerci o nouă relație. Simt energia unei persoane care este indecisă. E cineva care în momentul de față vede că e cazul să facă o schimbare, vede că e cazul să ia o decizie. Doar că nu face acest lucru. O persoană nehotărâtă văd aici. Wow, ok, acum se explică. Văd pe cineva care vrea să plece dintr-o situație ciudată. Văd aici minciuni. Pe de altă parte, văd că cineva este foarte influențat de către tot felul de oameni, persoane care au nevoie de tine sau poate ai o persoană în jurul tău care este influențată foarte mult de către ceilalți, dar ceilalți au un interes aici. Totul este nesigur în momentul de față, simt eu pentru unii dintre voi. Hai să vedem despre ce este vorba. Wow! Cineva chiar trebuie să ia o hotărâre și văd aici că se va lua foarte curând. O discuție foarte rapidă văd. Un adevăr care se va afla pentru alții dintre voi. Ceva ce a fost ascuns. Văd aici pentru unii o relație la distanță. Fie o relație de iubire, o relație cu un prieten, cu cineva din familie, dar văd aici o așteptare foarte mare în care cineva este pus. De asemenea, văd o persoană care nu are intenții bune și care fie ascunde ceva în legătură cu un drum, fie este cineva care își urmărește propriul interes aici. Hai să vedem. Despre ce e vorba? Cineva va fi foarte curios aici să afle niște lucruri. Și să știi că aici urmează niște discuții în contradictoriu, urmează un moment în care pot fi tot felul de certuri sau lucruri tensionate în legătură cu internetul sau apeluri telefonice, cineva insistă, sună. Văd aici că cineva vrea neapărat să clarifice, cineva vrea neapărat să facă dreptate. Văd o persoană care se apără și mai văd pe cineva care parcă e cu spatele și se uită spre viitor, se uită într-o cu totul și cu totul altă direcție. Cineva de la drum vrea să vină către tine. Sau cineva vrea să te cunoască, mai văd aici. Hai să vedem și oracolul ce spune. Pot fi niște certuri, niște discuții legate de o așteptare foarte mare. Oracolul spune că cineva își dorește stabilitate, creștere. Și îți mai spune și despre un mesaj surpriză pe care îl vei primi.
Fie printr-o discuție afli ceva, fie universul îți oferă un semn care te va surprinde mult și care îți va arăta un adevăr. Care e adevăr? Adevărul ține de loialitatea unei persoane și de dorința acestui om de a avea ceva stabil. Poate să fie chiar ceva legat de un prieten sau un prieten care ți aduce o veste. Să vedem în continuare. Pe muncă și bani. Văd aici faptul că ai găsit o soluție la o problemă financiară, ai găsit o soluție la un proiect, la o problemă. Dacă îți cauți un loc de muncă, aici sunt șanse să găsești. Dar dacă ți-a venit o idee și te gândești să o pui în practică, aici e foarte ok, pentru că tu vei avea un noroc foarte mare sau ai deja un noroc foarte mare, dar nu văd ceva concret. Așa cum am spus, poate ți-a venit ideea, ai auzit de locul respectiv de muncă, ai auzit de ocupația respectivă. Dacă nu lucrezi, deci asta e pentru cei care lucrează. Cei care nu lucrează, aici vă puteți găsi o activitate bună sau puteți să primiți o donație, puteți să primiți un ajutor de undeva. Din punct de vedere profesional, se schimbă ceva aici. Hai să vedem. Ce-i cu norocul? Este ceva ce tu ți-ai dorit foarte mult să faci. Ceva din trecutul tău. Poate să fie ceva legat de un copil sau de ceva vechi, deci un domeniu vechi pe care tu îl reactualizezi acum. E vorba de un ideal pe care tu îl ai și pe care vrei să-l pui în practică. Norocul poate să vină printr-un copil, printr-o persoană mai tânără, printr-un suflet pereche. Eu văd aici că foarte curând se întâmplă ceva din punct de vedere profesional. Fie te apuci de lucru pe acest proiect, primești un răspuns în legătură cu o sumă de bani, dar văd aici foarte multă determinare din partea ta, o legătură cu un leu pentru unii dintre voi. Mai văd și faptul că viața personală îți poate afecta puțin viața ta profesională, să știi. Hai să vedem oracolul ce spune. Oracolul vorbește despre dorință, despre atracție. Deci, pentru unii poate să fie vorba despre o poveste de iubire de la muncă sau, nu știu, poate ai niște activități comune cu partenerul. Și aici văd o atracție între voi sau poate să mai fie o pasiune pe care o ai, ceva ce tu îți dorești foarte mult și ai ocazia să faci. Ai ocazia să se întâmple chestia asta. Hai să vedem surpriza. Wow, surpriza vine cu ceva foarte stabil, cu cineva foarte serios. Bun. Aici surpriza ține de faptul că vei avea foarte mare încredere în ceea ce tu cunoști. Poate ai spus că, uite, persoana asta o să pățească asta sau o să se întâmple acel lucru. Surpriza ține de zona studiilor. Surpriza ține de un domeniu pe care îl studiezi. Sau niște vești care apar. Cineva important din viața ta rezolvă ceva legat de niște acte. Hai să vedem despre ce e vorba. S-au întors două cărți. E vorba de un bărbat din viața ta important. Poate să fie vorba despre o afacere, o legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. E o persoană căreia îi place foarte mult să se distreze, să se simtă bine, dar este și o persoană care știe foarte bine să-i convingă pe ceilalți. Aici poate să fie vorba despre o bucurie legată de partea profesională sau o bucurie din partea persoanei iubite, pentru că eu văd aici un final, o eliberare karmică. Liniște, pace. Este ceva ce vei afla, asta e surpriza, în legătură cu un triunghi amoros? Sau pentru alții mai poate să fie și faptul că
Îți crește foarte mult încrederea în tine după ce studiezi ceva anume. O ceartă care poate să apară la muncă pentru unii, dar dacă e vorba de un triunghi amoros, aici se întâmplă niște chestii. Cineva în sfârșit devine serios. Cei cu cavalerul de spade, hai să vedem. Moartea, deci e vorba de un final neașteptat, un final brusc, o legătură cu un scorpion. Nu te aștepți la chestia asta. Cineva luptă pentru tine, cineva se apără sau cineva luptă pentru o anumită poziție. Cineva e gata să transforme tot. Poate să fie vorba fie despre o problemă medicală a unei persoane sau mai văd aici o persoană foarte sensibilă care a mai fost căsătorită sau o persoană care a suferit mult în dragoste. Da? Și care își va urmări acest scop legat de împlinirea sa. O bucurie mare legată de o achiziție, cu niște cumpărături. Hai să vedem oracolul ce spune. Și s-a mai întors o carte, din ce am văzut eu. În primul rând, este vorba despre un sfârșit și un nou început. Ceva ce se decide. Wow, nu cred. Și e ceva legat de o soție sau o căsătorie. Pentru unii poate să fie vorba despre o avansare. Și văd o supărare pentru o femeie mai în vârstă, gelozie văd aici, scandal și poate e ceva legat de un soț sau de o căsnicie. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să apeși butonul abonează-te. Îți mulțumesc dacă deja ai făcut acest lucru, îți mulțumesc pentru comentariile frumoase și te îmbrățișez cu drag. Îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și te invit și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi, iar dacă dorești să-mi susții activitatea, apasă butonul alătură-te. Te îmbrățișez și îți doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă.